În sfârșit, frumos, aer curat, febră musculară, păi dar ce nu facem noi pentru unchi tău? Îți place moșneagule, e frumos? Hai, unchiule, du-te și pupă, că ți-o iau alții înainte. Iconițe cu părintele, băieți! Iconițe avem, icoane avem, ceasuri de mână avem, cu părintele avem, sfințite băieți, DVD-uri cu părintele, tratamente miraculoase, toată seria, tratamente miraculoase pentru oase, volumul 1, tratamente miraculoase pentru ficat, toate sezoanele, tratamente faciale miraculoase, primiți bonus și 10 porunci pentru îngrijirea bărbii. Nu ratați să dau imediat învățăminte de la părinte, ieftine sfințite, avem... Cum să vând astea, domnule preot? Mergeți? Slăbuți ați fiii mei, doar câteva sute de icoane și câteva ceasuri, nu prea-i lumează. Plânge părintele Arsenie când vede zile așa slabe. Aolea, păi cu cât dai icoana aia mare, că-ți facem și noi niște vânzare. Eu dau cadou lui Neagu, că e mare fan Arsenie, să bucure și el la vârsta lui. Asta mare cu soarele 100, ăstea mici 50. 100 de mii de lei vechi? E destul de mult. 100 de lei noi, fiule, făcătoare de minuni. Ia auzi, păi nu face și ea o minune și costă doar 10 lei? Cu 100 n-am la mine. E pentru Moș Neagu, s-o pună și el pe televizor. 100 de lei în cap, cu Dumnezeu nu se negociază. Bă, s-au întors băieții de la Prizlop? S-o fi întâmplat vreo minune și a venit cu datoria? Dă-ne și nouă două, te rog, Carole. 200 de lei? Ai atins pragul, Lucas. Păstele plătiți. Hai mă, că mâine vine ajutorul social și te umplu de bani. Hai, marcă și tu două la băieți. Mâine să ai banii, altfel să nu te mai prind pe aici. Te duci și bei bere la București, auzi? Păi se poate, fratele meu, mâine se rezolvă. Două la sticlă, nu da la halbă, că eu nu beau după borițește. Pretenții pe banii mei, pe munca mea? Ați cumpărat ceva de acolo? Icoane ceva? În loc să aduci banii, Lucas? Ce să luăm, Carol? 100 de lei o icoană? Am plecat imediat când am auzit. L-am luat pe Neagu și pa! 100 de lei? Păi ce dracu, bă? Face cartofi prăjiți? Și că face minuni. Ți-o bagă direct pe gaură! Ți-o smulge din mână și ți-o bagă pe gaură! N-ai credință, Carole? Beți bere afară că țineți rândul la bar! Să aduceți sticla! De ce nu-i dai mână stuia niciodată banii? Chiar vrei să ai probleme cu el? Știi că ți-a lucruri din casă dacă nu-i duci. Ce să-mi ia, mă, televizorul, frigiderul? Dă-l, bă, măsa, că ăsta are bani. Tot satul bea la el. Numai din aparate cât scoate, eu dă un seam. Nu dă statul ăsta nimic, nu dă. Dă o țigară încoa. Ia, eu oricum nu mai fumez. Bă, ce de bani se fac din icoane. Cost minim, profit maxim. Se fac, se fac. Pupă ăștia până se tocește, după aia cumpăr alta. Mi-a venit o idee la Prizlop. Hai să vindem și noi. Așa îi plătești și ăstuia datoria, ne umplem de bani, ne facem oameni. Tu nu ești prost. Bagi în Photoshop fața lui Arsenie, bagi în ramă. Eu fac ghereta. Mi-au mai rămas niște scânduri de la gard. O bidinea, o vopsea, dăm sub prețul pieței, facem banul simplu. Să vorbim și cu părintele? Să vedem ce părere are? Când ziceam că nu ești prost, te încordezi tu puțin și mă contrazici. Păi bă, tu vrei să împarți ce al tău? Gândește cu capul, Amadeus. Noi producem, noi vindem. De ce să împărțim? Să-și facă și părintele dacă îl duce cap. Știu și eu. Aranjate, așezate, sfințite și bibilite. Avem icoane multe bune de a fi vândute. Cearșafur trase pe lângă crucea părintelui pentru potență. Portofel tras pe cruce pentru bunăstare. Perne cu fața sfântului avem. Cumpărați și dormiți liniștiți, Arsenie veghează pentru voi. Cruciulițe, iconițe, mărgele și năsturei, totul ei la 15 lei. Mai ieftin de atât e doar gratis, Arsenie Boca e aproape moca. Sigur, unchiule, cea mai mare și frumoasă, doar suntem familie. 15 lei. Prima vânzare, abia am deschis și deja am avut un client. Ăsta chiar o să meargă. Păi n-are ce să iasă prost. Auzi, muzică bisericească. Ăsta e un semn, Lucas. Aud, e incredibil, dar chiar aud. Ce faceți aici, habonicilor? Ce faceți, înăriașilor? Băi creștinilor, voi nu sunteți sănătoși, băi credincioșilor, habonicilor, ce sunteți? Vă bateți joc de mielul Domnului și de Tatăl și de Părintele Arsenie și de Bor. Faceți comerț cu marfa Domnului, cu bogăția spirituală. Stai, stai, părinte, nu te enerva. Vindem și noi niște artefacte cu marele Arsenie credincioșilor. Le dăm ieftin, le facem un bine că nu suntem jnapani. Dar tu ce faci aici? P-
Păi bă, miluitule, stăteam eu liniștit, beam un pahar de vin la pomana lui Țața, floarea Dumnezeu s-o odihnească. Și primesc un telefon de sus, de sus, de tot. De la Dumnezeu direct, a? Doamne, mare ți-e grădina. Nu, cuviosule, mai rău, Doamne, iartă-mă. De la prea fericit și-mi zice prea fericitul, Valeriu, tu-ți parohia aia ta minusculă, Doamne, iartă-mă, pierzi controlul acolo. Îl furi pe domnul tău, bă, mă furi pe mine, dar tu cine te crezi, bă? Și atunci m-am căcat pe mine, mi-a stat mielul în gât. Nu era prea fericit. Nu era, piosule, m-am ridicat imediat de la masă și am bătut tot satul să văd cine face mizerii. Și vă văd pe voi doi evlavioși de ultima speță vânzând cele sfinte. Părinte, noi le vindem mai ieftin, să aibă toți înoria și bani să cumpere. Suntem un fel de apostoli, dacă vrei. Dacă vreau, păi vă credeți sfinți acum, blasfemitorule, că faceți comerț cu marfa Domnului și că vă umpleți de bani neimpozitabili. Păstrați totul pentru voi să vă acoperiți de bani în numele Domnului. Cine vă credeți, prea credincioșilor? Unde voi atestatul de vânzare eliberat de bani? Avem atestatul în suflet, credința ne recomandă. Totul facem pentru Domnul. Deci atestat sufletul, religioșilor, zmeriților, ce sunteți? Hai, toată marfa se confiscă și încasările odată cu ea și totul în numele borului să ne rugăm.